Bine v-am găsit! Suntem în standul Borodi Design. Ce face Borodi Design? Borodi Design face multe lucruri. Am început, suntem la bază o firmă de construcții. Am lucrat mult în ridicare de case de lemn, tradițional. De aici și De aici această structură. Da. Am început ușor să facem și parte de design interior. Și văzând că este o cerere mare pe piață pentru mobilier unicat, găsind foarte greu furnizor pentru asta, am zis că vrem să acoperim pachetul complet. Și atunci facem de la parte de construcție, parte de proiectare, design interior și inclusiv mobilier. E foarte interesant că voi, prin amenajarea standului, aveți și o zonă tradițională care amintește cumva de Maramureș. De ce? Noi la bază suntem din Maramureș. Atelierul în care confecționăm mobilierul e Sighetul Marmației, că cumva acolo, în inima Maramureșului. În familia mea e cumva și tradiție foarte prezentă. Maică-mea, bunicul și străbunicul au făcut pălării tradiționale. Și am zis că anul ăsta e prima dată când aducem la Deco Days ceva din zona noastră, ceva reprezentativ pentru noi. Să înțeleg că tu ești a doua generație în acest business? Depinde de ce business discutăm. Însă a patra generație dacă vorbim de pălării. Interesant. Și a doua generație dacă vorbim de confecția de mobiliar și lucruri din astea. Și construcții din lemn. Absolut, da. Și ce fel de construcții din lemn? Păi am lucrat de la biserici, case vechi, restaurat de case vechi. La noi casele în Maramureș sunt destul de modulare. Da, și putem să luăm o casă afectată dintr-o anumită zonă, să o remontăm, să o reconfigurăm într-o altă zonă. Asta e... Acesta e domeniul foarte interesant, dar am văzut și zona de tâmplărie. Da, zona de tâmplărie e destul de nouă. Aha. Adică, din nou, aici există o lipsă pe piață. Pentru tâmplăria în stil maramureșan. Da. Și atunci, de anul ăsta, am început să producem și tâmplărie de lemn. Am înțeles, am observat că aveți și o feronerie adaptată acestui stil rustic. Nu a fost foarte ușor să o găsim, dar până la urmă am reușit să găsim elemente cât mai similare cu cele autentice. Deci să înțeleg că lucrați mai ales cu lemnul masiv. Da, preferăm să lucrăm cu lemn masiv. Acum, în funcție de proiecte și de locație, lucrăm și cu paneluri și cu furniruri. Sunt clujancă și reprezint firma. Mă ocup în mod special de vânzarea vopselor Benjamin Moore, pe care le-am aplicat cumva și pe aceste piese din lemn, dar îmi place foarte tare conceptul și ceea ce produc ei în Sighet, noi de fapt, în Sighet, noi, și fac și partea de ofertare pe zona de atelier. Adică, practic, cine vrea să... Cine își dorește ceva, exact, ia contactul cu tine. Exact. Și, de exemplu, cum se întâmplă? Să zicem că vine cineva aici la stand, a văzut niște lucruri care îi plac, cum se întâmplă mai departe? În mod normal, am luat contactele fiecarei persoane care a fost interesată de astfel de produse, după care va urma follow-up-ul după eveniment. Da, eu mă pun în ipostaza unui vizitator. Da, am văzut că îmi place ceva. La ce să mă aștept ca și proces? Adică înțeleg că lucrurile pe care le faceți sunt practic pe comandă. Corect. Adică nu e ceva, dacă îți place, de exemplu, dulapul, masa, să o poți să o ai imediat, nu? Este foarte adevărat. Așa, cum se Procesul durează puțin, partea de ofertare e puțin mai... Adică o facem destul de repede, în câteva zile, în funcție de proiectul pe care îl avem. Acum nu știu dacă aveți și lucrați cu un designer sau un arhitect sau vă putem oferi noi serviciile respective. Interesant, tocmai de asta ați dezvoltat și partea asta, nu? De design. După care partea de livrare este în funcție de fiecare proiect, pentru că fiecare este personalizat. Noi facem transportul și montajul. Poate să dureze, 45, 60, 80, depinde de fiecare proiect. Am avut proiecte care au durat inclusiv 6 luni, pentru că de multe ori avem clienți care nu știu neapărat ce vor, au niște probleme pe care trebuie să le rezolvăm cu mobilierul pe care îl furnizăm. Urmează primul pas după ofertare ar fi, sau chiar înainte de ofertare ar fi partea de concept, în care un coleg al meu se ocupă de design și după aia discutăm detalii funcționale, cum să funcționeze, ce accesorii punem, ce finisaje punem, cum se poate executa din punct de vedere tehnic. După aia apar eu și fac efectiv proiectul tehnic, predau schițele spre atelier și începem efectiv lucru. Cel mai mult durează nu munca fizică, efectiv munca de birou e cea mai... De proiectare. Da, pentru că pregătim o grămadă de monstre, facem o grămadă de demonstrații cu diverse tipuri de accesorii, finisaje, în funcție de
de locul și de modul în care să fie utilizat mobilierul, avem mai multe tipuri de finisaje. Eu tot mă uit la tine și eu sunt mamă de băieți, te văd așa de tânăr. Cum te-ai gândit să continui munca părinților? Cred că a venit pur și simplu, nu am avut ocazia să mă gândesc niciodată. Câți ani ai? 24 de ani. 24 de ani. Și de când ești implicat în treaba aceasta? Păi lucrez în companie de vreo 6 ani, Adică de la 18 ani? de la 18 ani, dar de 4 ani lucrez strict în parte de proiectare. Și cum s-a întâmplat de ai lucrat? Au venit părinții și ți-au zis, hai, vino? Eu sunt acum student la robotică și știam să folosesc niște programe de proiectare destul de avansate. Mi-era foarte ușor să fac schițe de execuție corect și să pot să trimit proiectele direct la utilajele pe care le folosim. Și a fost pur și simplu, a fost nevoie la un moment dat, eram în lipsă de personal, m-am ocupat și după aia așa a rămas. Da, dar pe de altă parte sunt multe cazuri de copii care nu vor să-și urmeze părinții, care zic, nu mă interesează. Acum, cred că aici decizia nu e luată neapărat, adică cred că e ok să avem toți viitorul nostru și să ne construim noi viitorul. Momentan asta fac, asta îmi place, se poate să se schimbe, se poate să nu se schimbe. Poate Văd că îți place, ești foarte implicat. Îmi place, cumva mi se potrivește cu ce fac și cu ce îmi doresc să fac. Da, simți cumva că fiind din Maramureș, ai și o legătură cu această zonă care înseamnă lemn, cultura lemnului? Absolut, da. Adică la noi în Maramureș lemnul e super prezent și mobilierul din lemn e foarte prezent și cum am văzut mereu cum se fac anumite lucruri, de la porți, de la case. După aia am luat elemente din zonele alea și le-am implementat în mobilierul pe care l-am făcut. Inclusiv picioarele de la masă sau îmbinările de la mobilier, fronturile mobilierelor. Sunt cumva inspirate din modul în care se îmbină elementele și la uși și la geamuri. Foarte interesant. Și voi ați venit la Deco Days pentru că ați simțit că aici vă puteți întâlni mai mult cu zona de specialiști? Deja e al 3-lea an în care participăm la Deco Days și am avut feedback foarte bun în fiecare an. Noi suntem un producător destul de mic, vorbind de Deco Days. Sunt producători cu vechime mai mare, sunt producători cu fabrici mai performante decât ale noastre, dar cred că suntem foarte bineveniți aici. Da, Poate că suntem destul de autentici și în primire, suntem primitori cu clienții sau cu vizitatorii. Am gustat și eu din slănină, da, e foarte bună. Mulțumim. Maica mea se ocupă de bucate și de lucrurile Dar astea. voi îi ziceți altfel, slană, nu? Nu, slănină. Slănină, bine. Deci, da, ați făcut așa un colț de Maramureș, dar vedem și piese foarte contemporane. Da. Adică, Cred că băncuța e piesa cea mai contemporană acum. am înțeles, Masa e un mix. Am da, încercat să o introducem, să avem și o masă cu câteva scaune, care să aibă câteva elemente inspirate din Maramureș, dar în același timp să poată să fie inclusă în aproape orice decor. dar voi vă orientați mai mult către zona de pe comandă, da? Adică nu serie. Noi lucrăm numai pe comandă, da. Da. Am înțeles de la Ioana, care ne-a explicat acest lucru. Nu pot decât să mă bucur că v-am întâlnit la acest târg Mulțumim pentru vizită. și să vă doresc succes. Mulțumim.